Nu a fost rost de stat pe scaun. Turiștii s-au distrat de Crăciun cât într-un an întreg. Au cântat și au jucat cât i-au ținut puterile. 3 zile și 3 nopți, atât se petrece în Maramureș cu cete, cântec, joc și voie bună. După mesele belșugate, toată lumea s-a pus pe dănțuit. Nu de alta, dar ospățul continuă și puțină mișcare nu strică. Nimeni nu s-a putut abține să nu joace. Turiștii au lăsat bucatele pe masă și au luat gazdele la joc. Au încins o horă de-ți era mai mare dragul să-i privești. Mai putem. Încă 2 jocuri, așa ca în Maramureș mai merg? Încă 2 nu. Obositor, așa? Obositor, obositor. Ce ziceți, domnul, a jucat bine? Da, foarte bine. Domnul se descurcă. Ne-a spus că a exersat foarte mult înainte de a veni la noi în Maramureș ca să fie totuși într-un pas cu noi. Încet, încet, turiștii au prins gustul tradiției. Au îmbrăcat straie populare și s-au simțit atât de bine încât unii s-au gândit să se mute în Maramureș. Am văzut 2 case de vânzare mai jos. M-am gândit să cumpăr una. Așa, clopa verde este Maramureș în jet vede. Da, absolut, absolut. Și este într-adevăr un ținut de legendă. Încântați de petrecerea de Crăciun au fost și turiștii străini, care au ales Maramureșul pentru sărbători. Bellissimo, è bellissimo, ho passato un Natale meraviglioso. E foarte frumos. Ringrazio tutto E un Natale, un Crăciun extraordinar de frumos. Ma è qualcosa di strepitoso. Sono emozionato, le dico sono Este emozionato. foarte emoționat. Io În mi română, știți, nu știu, Crăciun fericit, ați învățat ceva Crăciun român. fericit în România. Crăciun fericit. Crăciun felice. La mulți ani și un Crăciun fericit pentru toată lumea. Se știe că, în general, sărbătorile de Crăciun se petrec acasă în familie. Să înțeleg că ai vă simțiți ca acasă. Bineînțeles, tocmai asta vreau să zic, că aici, în Maramureș, am găsit a doua acasă. Tradiții, mâncare deosebită. Și după cum se vede, nu prea am gustat palincă, dar n-am să rămân în urmă. Vreți să aveți o siluetă?